Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, iar dacă ai intrat pe acest videoclip, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Hai să vedem. În momentul de față văd o schimbare care se petrece în viața ta. O întâlnire văd cu persoana iubită sau faptul că îți dorești mult să-ți faci o familie. Văd că cineva încearcă să construiască aici o relație stabilă, o relație fericită. De asemenea, văd o oarecare suferință în casă. Cineva sacrifică ceva pentru această relație sau pentru acest proiect, pentru alții dintre voi. Însă văd și o persoană care mereu caută fie motiv de ceartă, fie este o persoană care pur și simplu vede toate detaliile, vede toate acele lucruri mai puțin pozitive dintr-o poveste. Văd că apare o oportunitate. Da? De asemenea, simt aici foarte multă energie duală. Fie te ocupi de două locuri de muncă, fie ai o presiune mare și acasă și din punct de vedere profesional, sau e cineva aici în jurul tău care e împărțit în două direcții și nu prea știe ce să facă. Totuși văd un noroc foarte curând care apare în viața ta aici. Cineva care parcă așteaptă aici să se întâmple o minune. Așteaptă să se rezolve ceva anume. Da? Și văd aici multă pasiune într-o relație. Văd faptul că cineva se simte foarte, foarte tentat să facă o schimbare, fie în viața sa, fie în cadrul acestei relații. Da? Cineva e tentat să închidă ceva, să sacrifice ceva. Persoana asta la care tu te gândești are o speranță foarte mare în legătură cu tine sau tu ai o speranță foarte mare că lucrurile vor fi bune și ești pregătit să sacrifici familia, să sacrifici ceva important din viața ta, să-ți sacrifici timpul, să sacrifici ceva anume. Mai văd aici în viitorul foarte apropiat că cineva va încerca să găsească o cale de mijloc, cineva va încerca să găsească o ieșire din această situație. O persoană care apare în viața ta și care nu vrea să mai plece. Cineva care vrea să trăiască alături de tine, pentru că această persoană găsește bucurie, găsește magie, se consideră foarte norocos că te are alături. Deci dacă ești singur sau singură aici, cu siguranță apare cineva atunci când te aștepți mai puțin. Undeva la un eveniment mare din punct de vedere astrologic, o eclipsă, o lună nouă, o lună plină, se întâmplă ceva aici. Dacă ai cunoscut deja o persoană, văd că au fost niște schimbări în preajma acestor evenimente. Și aici lucrurile devin mai stabile între voi. Și persoana asta chiar va dori să stea cu tine undeva, doar voi doi, să vă vedeți. Se va simți norocos că te are alături. Văd niște vești foarte bune pe care fie tu le primești, fie tu le oferi. Hai să vedem mai departe. Dacă ai întrebat de muncă, aici văd că rezolvi ceva legat de bani. Fie ai pornit o investiție, fie îți cauți un loc de muncă.
Din punct de vedere profesional, simt aici un mesaj important pentru cineva. Nu e valabil pentru toți mesajul. Pentru cineva. Văd faptul că ai început ceva. Poate la început a mers greu. Ai început un proiect sau ți-ai descoperit o pasiune. Ai lucrat în mai multe locuri. Ai suferit. N-a fost bine. N-ai avut liber de sărbători. Nu te-ai simțit sigur pe tine. Dar deodată ai găsit un echilibru între soare și lună, între lumină și întuneric, între emoție și rațiune. Deci ai reușit să găsești o cale de mijloc. Sau dacă n-ai găsit, vei găsi. Deci calea e între. Da? Nici alb, nici negru. Calea e cea de mijloc aici. Acolo vei găsi soluția. Și aici vei avea un noroc foarte mare. Și pur și simplu îți vei găsi direcția din punct de vedere financiar. Vei fi stabil. Sau unii văd aici că riscați foarte mult financiar. Vreți să investiți într-o chestie. Totuși văd că e de bine, dar e ok să fiți și atenți. Hai să mai vedem în continuare. Mai mult de atât. Hai să vedem. Uite, văd aici pe cineva care vine către tine cu o veste sau cineva care dorește să te revadă. Foarte clar văd acest aspect. Și tu aici vei afla de o bucurie foarte, foarte mare. Cineva care închide o poveste. Cineva care spune stop. Văd aici niște probleme foarte mari din trecut. Cineva are probleme în familie sau cineva are probleme la rădăcini, da? E o relație aici care nu a fost făcută pe o bază stabilă, din ce văd eu, pentru unii dintre voi. În legătură cu această cale de mijloc, pe care tu ar trebui să o accepti sau poate o cale de mijloc pe care cineva încearcă să o găsească, o ieșire. Aici să știi că vor fi niște discuții, vor fi niște certuri, vor fi persoane care vor încerca să profite. Mai văd că ai prin jurul tău persoane care cam profită așa de energia ta, de banii tăi, de bunătatea ta și vei alege să ieși din situația asta. Uite, din nou, cartea iubirii. Deci tu aici vei avea parte clar de un noroc foarte mare în dragoste. Deodată lucrurile se schimbă. Fie cunoști pe cineva, fie relația asta devine mult mai bună, mult mai solidă, mult mai stabilă. Și văd aici foarte multă pasiune, foarte multă dorință. Fie o pasiune pe care vrei să o pui în practică din punct de vedere profesional, fie este vorba despre o relație în care, uite, vor mai fi discuții, da? Sau va fi dificil să se facă trecerea, să se facă mutarea. Deci pot fi niște probleme de genul acesta pentru unii dintre voi. Poate e vorba de un domeniu nou de activitate și ceilalți se vor uita ciudat la tine. Posibil și acest lucru, nu zic nu. Ce mai văd aici? Toată suferința va ieși din viața ta foarte curând. Ai niște persoane, îmi vine să spun că sunt niște rude, sunt niște persoane din casă, pentru unii, din casa ta, din casa unei persoane, dragi ție. Persoanele astea nu sunt ok și ele vor fi lăsate în urmă. Vor încerca să vină înapoi, dar nu vor reuși. De aici simt eu că e toată problema. E ceva legat de o invidie, de faptul că cineva nu vrea să renunțe la un anumit lucru. Totuși, casa asta înseamnă stabilitate.
Da? Înseamnă siguranță foarte mare. Hai să vedem și o carte oracol în această situație. Da, magie, deci fie totul se întâmplă ca prin magie, fie unii, nu știu, poate v-ați ocupat cu chestiile astea, ați încercat energetic să atrageți. Și părerea mea e să lăsăm lucrurile să curgă, nu să atragem. Uite, gelozie, bârfe și transformare. Cineva aici nu vrea ca tu să faci transformarea sau persoana la care tu te gândești este influențat, influențată. Au ieșit multe mesaje, prea multe. Da, cineva care fie minte în legătură cu niște acte, fie e cineva aici care va avea probleme cu niște acte, cu o justiție, probleme legale în legătură cu această schimbare. Cineva care nu dorește schimbare, da? Însă nu e vorba de iubire, aici e vorba de orgoliu la mijloc, asta ca și fapt divers. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție. Dacă ai rezonat cu mesajele, te invit să te abonezi, să apeși clopoțelul, apasă butonul de like, funcții gratuite pentru toți. Îți mulțumesc dacă ai făcut aceste lucruri deja. Te îmbrățișez cu drag și să ne revedem cu bine și la o altă citire dacă vrei să mai vizionezi. Eu îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.